Dimineața a început cu haos și nervi pe toate aeroporturile din România. Controlorii de trafic aerian de la Romața au declanșat greva generală. 6 zboruri ale companiei Ryanair, care urmau să aterizeze sau să decoleze de pe aeroportul Henri Coandă, au fost anulate, în timp ce restul curselor au avut întârzieri chiar și de 3 ore. Andreea Gurban, colega mea, este acum pe aeroportul Henri Coandă. Bună ziua, Andreea, mai este greva acum? Bună ziua, Mihaela, bun găsit tuturor! S-a terminat greva, așa cum au anunțat cei de la Romața, potrivit declarațiilor, însă aici, la aeroportul Henri Coandă din Otopeni, vorbim momentan despre două curse cu întârzieri, două curse interne, Cluj-Napoca și Timișoara, și totodată alte două curse internaționale, Dortmund și Heraklion, cu întârzieri de 10 de minute. Vorbim aici despre terminalul plecări. La terminalul sosiri vorbim despre alte 5 curse întârziate, Istanbul, Roma, Budapesta, München și Belgrad. În cursul zilei de astăzi au fost programate peste 300 de zboruri, dintre care în eșantionul de 9-13 au fost peste 40 de zboruri afectate. E important de precizat că practic s-a decalat tot programul și orarul zborurilor de astăzi până la miezul nopții. Rămânem aici în continuare să vedem cum va evolua traficul aerian și dacă oamenii vor fi nemulțumiți că trebuie să aștepte cu zecile de minute, chiar și cu orele, aici pe terminal. Greva angajaților Romața a început la ora 9. În timp ce unele avioane au rămas la sol, altele au decolat sau au aterizat cu întârziere. În tot acest timp, oamenii așteptau să plece, la muncă sau în concediu. Am înțeles, se face grevă, nu-mi convine salariul. Păi, dacă nu-ți convine salariul, dă-ți demisia și du-te, domnule, și vine altul în locul tău. Dar nu ține omul aici așa ca să nu meargă să-și facă treburile, nu? I don't know anything about the strike. It's, for me, it's just disappointing because I have to be at home tomorrow. Au anunțat printr-un SMS aseară la orele 23, a fost anulat zborul, dar fără nicio explicație, și acum caut soluții. Soluția cea mai apropiată ar fi pe data de 1. Greva controlorilor de trafic aerian a dus la întârzierea și anularea 10 de curse de pe toate aeroporturile din țară. Chiar în acest moment, sute de pasageri de pe aeroportul Otopeni sunt în față la check-in sau chiar în fața sediilor companiilor, pentru că nu știu dacă avioanele lor vor mai decola astăzi. În toată nebunia, angajații aeroportului i-au dirijat pe călători. Pentru astăzi, pe aeroportul Otopeni, cel mai mare din țară, sunt programate 318 decolări și aterizări. Chiar dacă greva a fost întreruptă după 4 ore, întârzierile se vor resimți toată ziua. Recomandarea noastră rămâne să țină, în primul rând, legătura cu compania aeriană și, doi, să vină la aeroport la timp, dacă nu li se spune altfel din partea companiei aeriene, pentru că, într-adevăr, aceste întârzieri se vor rostogoli, se vor propaga și pe parcursul întregii zile. Angajații de la Romața au 50 de revendicări. Cea mai importantă este legată de prima de pensionare. Controlorii de trafic vor să primească 60 de salarii compensatorii, adică 300.000 de euro. Să nu vă mire suma. Un controlor de trafic câștigă 21.000 de lei, dar cu sporuri, salariul poate ajunge la 40.000 de lei.